Aici. Mama, ține aici. Mihaela, după nașterea lui Carinuș. Și Carinuș ce face? Carinuș deja papă. So you want me to do the 0 to 2 hour chat? I'll be here. Uite. Or are you going to do it? Yeah, I'll be here. După ce... E fomică. So when she comes on. Roșiță, loco. Am vrut să iasă, dar n-au putut. Yes. Mâncă pentru ei. Yes, it's okay. Hi. Say hi. See you. Well done. Thank you. Sunt un tată fericit, am o fetiță de 3 kg 300 și de 54 de centimetri. Au făcut-o mama un pic prin cezariană, dar asta e, nu e nicio problemă. Au făcut-o în 13 minute jumate. Totul e ok momentan. Suntem la câte minute, mama? Nici 10 minute după operație. Da. Uite ce frumos, papă, sufletul ei se numește, tata. Uite-te la ea. Da, sigur. Sigur. Uite, mama cu Carinuș. Uite.